Ultimul lucru pe care să-l înțelegem ca o expresie a Harului Dumnezeu este următorul. Astăzi când am stat și m-am rugat, m-a izbit într-un târziu acest adevăr. Împăratul acesta, Ahazia, trimite 51 de oameni, mor. Se uită la ei și spune, alții, următorii, 51, mor și ăștia. Și el se uită și spune, următorii. Și apoi am fost răpuns în inimă gândindu-mă că Dumnezeu pentru un singur om. Pentru un singur om. A dat pe Fiul Său. Ca nici unul să nu piară. Ești piesă de schimb pentru lumea asta. Recuzită. Ești dispensabil. Pentru Dumnezeu. Ești neprețuit. Și atunci am stat și m-am gândit că Dumnezeu din cer nu ne dă. Cum să te dau, Efraime? Tot sufletul se zbate în mine. Și atunci am zis, Doamne, Tu ai dat pe Fiul Tău, Iisus, ca nici unul să nu piară. Pentru lumea aceasta suntem carne de tun, dispensabili, piese de recuzită. Dar pentru Dumnezeu suntem unici. Aleluia! Așa în această seară să-i spui Dumnezeu, merită să te iubesc. Merită să ies din plutonul de execuție. Merită să-mi învăț lecțiile la timp. Și merită să mă smeresc înaintea ta. Pentru că tu ești Dumnezeu Harului, chiar și în cea mai dură, poate, poveste pe care am citit-o în ultima perioadă. O poveste cu 102 morți și totuși rămâne Dumnezeu Harului dacă știi să te uiți în direcția potrivită. Spune în această seară, îți mulțumesc că am atât de mult preț în ochii Tăi. Pentru mine, pentru viața mea, L-ai dat pe Fiul Tău, Iisus, să moară la cruce. Îți mulțumesc că rămâi Dumnezeul meu și vreau să apelez la Tine întotdeauna și pentru aceasta Te binecuvântez, pentru aceasta Te laud și pentru aceasta sunt mulțumitor.